Pătratul numărul 9 este un pătrat cu popcorn stitch. Este foarte frumos și foarte ușor de făcut. Eu l-am lucrat în două culori, dar tu poți să lucrezi într-o singură culoare. Am folosit fir de acril, două culori și croșeta numărul 4. Trecem la treabă să facem împreună această frumusețe. În cercul magic vom pune 3 ochiuri. Considerate picioruși dublu și vom lucra piciorușe duble în total cu lanțul de 3 de la început, 16. Continuați până aveți 16. Închidem în al treilea cu picioruș alunecat. Punem 4 ochiuri, picioruș dublu și un ochi, cum ar fi. În următorul ochi facem un picioruș dublu, punem un ochi. În următorul ochi facem un picioruș dublu, punem un ochi. Și tot așa, până la capăt, în total 16 piciorușe duble cu un ochi. Continuați până la capăt. Acum voi schimba culoarea când mă atașez în al treilea. Prima dată fac cu culoarea principală, după care trebuie să mă duc pe lanțul de un ochi și acolo voi schimba culoarea. Am ales un roz mai aprins. Punem 3 ochiuri și voi continua să lucrez piciorușe duble 4 în același loc. În acest moment vom forma un popcorn stitch. Lanțul de 3 este considerat picioruș dublu. Mai lucrez 4 piciorușe duble. Scot croșeta, mă duc în primul. Trag ochiul. Am făcut primul popcorn stitch și pun 2 ochiuri. Pe următorul lanț de un ochi continui să lucrez. Merg și lucrez 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5, scot croșeta, mă duc în primul, 2, 3, 4, 5, în primul, trag ochiul și pun 2 ochiuri. Și continui până am în total 16. Următorul rând mă atașez în primul popcorn stitch, picioruș alunecat, mă duc pe lanțul de 2 ochiuri, fac picioruș alunecat și încep din nou să lucrez popcorn stitch. Deci pun 3 ochiuri și lucrez 4 piciorușe duble. După care închid în primul. Punem 2 ochiuri și voi continua să lucrez 4 în total. Deci următoarele 3, deci am făcut 1, mai lucrați 3. 1, 2, 3, 4. M-am oprit, n-am pus niciun ochi. Voi face un lanț de 7 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și voi continua să lucrez următoarele 4 popcorn stitch, după care din nou voi face lanțul de 7 și tot așa până finalizez rândul. Între ele vor avea lanțul de 2, la al 4-lea vom face lanțul de 7. 1, 2, 3, 4 lanțul, continuu 1, 2, 3, 4 lanțul și tot așa. Deci am lucrat 1, 2, 3, 4, pun 7 ochiuri, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și din nou
În următorul lanț de ochiuri lucrez popcorn stitch. Mergeți până la capăt cu această metodă. 4 popcorn stitch, lanțul de 7, 4 popcorn stitch, lanțul de 7 și tot așa. Când ajungem la capăt, avem lanțul de 7, intrăm în popcorn stitch, facem picioruș alnecat, mergem pe lanț. În acest moment vom începe să lucrăm 3. Deci lucrăm 3 popcorn stitch, după care vom lucra secvențe diferite pe lanțul de 7 ochiuri. Lucrați următoarele 2. După ce am lucrat 3, deci am 3, atașez firul de cealaltă culoare, considerat un ochi. Și mă duc pe lanțul de ochiuri și voi lucra 6 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voi pune 3 ochiuri. Nu uitați că trebuie să mergeți cu firul roz, să lucrați în același timp. Punem 3 ochiuri și lucrăm din nou 6 piciorușe duble. De fiecare dată când lucrați, veți lucra peste firul roz deschis și când lucrați cu roz deschis, peste firul roz mai aprins. Acum, în cazul vostru, depinde ce culori alegeți. După ce ați lucrat piciorușele duble 6, va trebui să puneți un ochi și în acest moment voi schimba culoarea. Ochiul în plus se face cu culoarea roz aprins. După care lucrăm din nou popcorn stitch, 3 dintre ele și vom urma cu colțul cu 6 piciorușe duble, lanț de 3 ochiuri, 6 piciorușe duble. Continuați. Fiecare colț, fiecare lanț de 7 are un colț, 3 popcorn stitch, iarăși colțul și tot așa până la capăt. Când ajungeți la capăt, am schimbat culoarea, deci s-a pus un lanț de un ochi și voi închide în popcorn stitch cu piciorul alnecat. Continuăm să lucrăm. De data aceasta avem 2 popcorn stitch. Nu uitați să lucrați firul colorat în același timp cu, deci culoarea deschisă în cazul meu acum. O lucrez împreună cu culoarea care o folosesc la popcorn stitch. Motivul pentru care am ales să lucrez cu altă culoare la popcorn stitch, mă scuzați, a fost pentru că mi-am dorit să iasă mai în evidență, dar puteți să folosiți și o singură culoare. Am lucrat 2, 1, 2, voi pune un ochi cu culoarea roz deschis și încep să lucrez piciorușe duble. Deci fiecare picioruș dublu anterior primește un picioruș dublu. Deci am avut 6, lucrez 6. Iar pe lanțul de 3 ochiuri voi lucra 2 piciorușe duble, lanț de 3 ochiuri, 2 piciorușe duble. Deci am lucrat 2 piciorușe duble, lanț de 3 ochiuri, 2 piciorușe duble. Și continui cu 6 piciorușe duble, cât un picioruș dublu în fiecare picioruș dublu anterior. Înainte de a începe puff stitch, trebuie să avem un ochi pus și îl vom pune schimbând culoarea. Dacă aveți o singură culoare și nu aveți 2 culori ca mine, veți pune un ochi pur și simplu cu culoarea care aveți. Țineți de fir și îl lucrați în continuare. Continuați până finalizați rândul.
2 și colțul. 2 și colțul și tot așa. Am ajuns la capăt. Piciorul și-a alnecat. Mergem până pe lanțul de ochiuri. Pe lanțul de ochiuri este ultimul popcorn stitch. După ce lucrați ultimul popcorn stitch, va trebui să lucrați piciorușe duble până pe lanțul de 3 ochiuri. Fiind ultimul, va trebui să schimbați culoarea imediat. Puneți un ochi și lucrați piciorușele duble. Unu, 2, 3. Deci am făcut un popcorn stitch și merg cu colțul. 2 lanțuri de 3 și 2 și tot așa și continui până finalizez. Un popcorn stitch și tot așa și continuați până finalizați. Ultimul rând, îl voi lucra cu culoarea roz aprins. Voi pune 3 ochiuri considerate picioruș dublu și voi continua să lucrez picioruș dublu în fiecare picioruș dublu, iar pe lanțul de 3 ochiuri 2 piciorușe duble, lanț de 3 ochiuri 2 piciorușe duble. Este ultimul rând din acest model. Am să revin în capăt, deci când ajungem la popcorn stitch. Înainte de popcorn stitch, vom face un picioruș dublu. În popcorn stitch vom lucra un picioruș dublu și apoi vom continua normal cu piciorușele duble pentru că ne dorim să arate uniform, să arate frumos. Și continuați până terminați rândul. Așa arată, vă mulțumesc că mă urmăriți. Nu uitați să lăsați o apreciere și un comentariu, sunt foarte importante pentru mine. Butonul de urmărire, abonați-vă la YouTube gratuit. Să fiți binecuvântați, să aveți liniște și pace. V-am pupat. Ceau!